Together. Am văzut recent filmul Together. În filmul acesta o ai pe Alison Brie din Community, care îmi place tare, tare mult. O chestie interesantă de Alison Brie, ei îi place să-și arate pieptul în filme. Și o face și în filmul ăsta. Arată bine, bravo ei, deci n-am ce să comentez. Bravo. Și Dave Franco, care a îmbătrânit. Dave Franco era mic, dar uite, mai David Franco imediat. Filmul spune povestea unui cuplu care ar trebui să fie căsătorit. Alison Brie îl cere de soț în fața tuturor prietenilor la începutul filmului și ăsta se blochează. Omul s-a blocat, descoper mai târziu un film, s-a blocat după ce... Și povestea e foarte interesantă. Se mută împreună într-un sat, într-o localitate mai mică. Alison e învățătoare și vrea să meargă pe viață mai relaxată. El e muzician și încă nu și-a găsit succesul. Se mută în casa aceea și simt miros de putrefacție, iar omul nostru se duce direct la un bec în casă și a știut să desfacă, nu becul, să desfacă lampa, pentru că acolo se aflau niște șobolani și spune lui Alison cum a știut treaba asta când era mic. A intrat tasul în camera lui și mamă ce urât miroase, mamă ce urât miroase, mamă ce urât miroase. Și până la urmă a găsit sursa împuțăciunii, era un șobolan, se cuibărise la baza becului din tavan și a murit acolo. A murit și după aceea s-a copt încet. De fiecare dată când aprindea becul, se cocea încet, încet și omul s-a obișnuit cu mirosul acela de putrefacție. Așa că nu n-a știut, n-a mai simțit că miroase urât în cameră, dar tasul a simțit și a scos de acolo. Asta a fost doar un pas care ne-a dus mai departe la următoarea poveste, în care ne explică de ce este el blocat, emoțional și fizic, nu mai poate să aibă relații, pentru că a intrat într-o zi în casa părinților lui și nu i-a surprins, și a surprins-o pe maică sa cu o privire pierdută în pat, lângă soțul ei, tatăl lui, în putrefacție. Femeia se pare că se trezise dimineața lângă el nu mai trăia și a avut un sarufir. Și a stat lângă el, atât de mult s-a obișnuit cu mirosul încât nici nu mai mirosea ei a putrefacție și așa s-a dus de la poveste, ceea ce mi s-a părut foarte frumos cum a avut arca. În film cei doi, asta e un segment pe care ți-am postit, în film cei doi se mută, ies la o plimbare prin pădure, se pierd în pădure, cad într-o groapă, beau o apă, se trezesc lipiți unul de celălalt, pur și simplu zic, măi, mucegai, ce-o fi treaba asta, și după aceea din ce în ce mai mult sunt atrași unul de celălalt, pur și simplu magnetic. Și despre asta este filmul, despre atracția lor magnetică. Se pare că acolo în localitate, și de aici sunt spoilere, există o chestie interesantă, sacră, prin care se reia mitul despărțirii omului în două jumătăți pentru că sunt prea puternici și se pun oamenii înapoi, cuplurile înapoi și devin o singură persoană. Și în acest caz, literalmente o singură persoană. Și desigur că oamenii nu voiau să devină o singură persoană. Se mai găsesc și alte exemplare. E horror cumva. Chiar sunt câteva scene foarte, foarte bine aranjate, cum să zic. Sam Raimi ar fi mândru de cum au făcut horrorul în filmul acesta, foarte sincer. Mie mi-a plăcut filmul, mi-a plăcut mesajul, mi-a plăcut cum s-a jucat. M-a câștigat filmul, nu știu, cred că l-am văzut într-o recomandare a cuiva. Era o scenă în care cei doi stăteau pe spate și erau absorbiți, se trăgeau așa un duș pe aia, s-au izbit unul de celălalt și a fost interesantă scena aceea și am zis, ok, este un film interesant. Nu mă așteptam să fie de groază, chiar așa de groază, dar chiar și așa a fost bun, mi-a plăcut și îi recomand cu toată căldura. Spune-ți exact de comentarii cum s-a părut dacă l-ai văzut. Eu sunt Alex Cosma și atenție, Cadme.